Hey, salut tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip de Free Fire. Astăzi o să fac partea a doua la reacționez la costumații la abonaților. Yay! Ei bine, cum am făcut și data trecută, o să reacționez la costumațiile voastre. O să-mi dau cu părerea, doar că un lucru mai diferit o să fac de data aceasta, și anume nu o să vă dau note. Ei bine, de ce nu o să vă dau note? Ei bine, am constatat că, bă, unii o să le convină notele pe care o să le dau și alții nu o să le convină, așa că mai bine fără note, ci o să vă dau doar părerea mea personală despre costumațiile voastre, ce ar trebui să fie pus, ce n-ar trebui, chestii de genul, doar că fără note. Deci avem pentru episodul de astăzi, dacă data trecută am avut 7 ID-uri, le-am numărat apropo, e bine, de data aceasta avem 10 ID-uri, deci înseamnă 10 costumații la care trebuie să îmi dau cu părerea. Așa că haideți să începem cu primul ID, în care este următorul. Deci este 07 04. Bun. Și l-avem, what? Am scris cumva greșit sau? Pe what? Pe Jipscam. What the fuck? Ce? Te rog, Ștefan. Bă, și ăsta, frate. A. Am înțeles. Deci cel care mi-a dat ID-ul înseamnă că ori mi-a dat ID-ul greșit, ori am scris eu prost, nu știu. Deci am început cu stângul de data aceasta. 906196. Ăsta e un ID mai complicat. 551. Să vedem pe băiatul ăsta, Madga. Nu, e Madgan. Ok. Hai să dăm frumos o cerere și să vedem ce costumație are. A. Deci are așa pălăria de pescar, ochelarii de la bundle-ul ăla cu Valentine's Day, tricou ăsta care s-a dat azi, cel puțin atunci când filmează videoclipul, azi e luni și când o să vedeți voi videoclipul este deja marți, pantalonii de la un Diamond Royal și Adidas și albi, bă, o costumație ok, hai, sincer să fiu, alături de pantalonii ăștia mergeau bine. Deci pantalonii și cu bluza, hai să zice că se potrivesc. Pălăria nu prea-mi place, asta e singurul lucru care nu-mi place, pălăria. Ai putea pune un păr sau, nu știu, orice altceva, dar nu pălăria asta și ochelarii sunt ok. Deci, doar pălăria trebuie schimbată. V-am mai spus, nu o să dau note pentru că mie că nu o să vă convină la mulți dintre voi ce note o să dau la costumațiile de astăzi. Bun. Deci, asta este costumația lui Imadgan. O costumație ok. Destul de ok, să zicem. Adică pălăria trebuie schimbată. Bun. Următorul ID este 3006. Nu, nu 30, doamne, 13006. Așa. 106 15. Și îl avem pe băiatul acesta, Nick din din Ice Squad, din clanul Ice Mario. Ok. Hai să vedem ce mamă, ce costumație are omul. Bun. Deci părul de la, cred că de la Elite, barba asta, nu știu dacă a luat-o azi când e păcăneaua aia, banditul, pantalonii de la Arctic Blue și Adidas și de școlar, băi, este o costumație bună, deci e surprinzător de bună costumația. Nu prea îmi plac, nu sunt cel mai mare fan al pantalonilor ăstora, de la Arctic Blue, ai putea pune, nu știu,
pantalonii negri sau pantalonii ăia stil Angelical, nu știu, sau Tampens, cam așa, da, Tampens se numesc. Pe aia ai putea să îi porți. Bine, știu că ar suna o costumație mai basic, dar bă, deci banditul se combine foarte bine cu pantalonii ăștia. Bine, poți să pui orice pantalon, dar bă, asta este strict părerea mea. Dacă ție îți place așa, e super ok. Deci o costumație foarte bună. Deci chiar se asortează chiar. O costumație care se asortează și aș putea să o port și eu, dar dacă aș avea și o banditu și Arctic Blue, asta ar fi o idee. Și barba și părul, na. Decât Adina și de școlar am din setul ăsta al tău. Deci îmi place costumația ta, Nick, și vă care și păritoarea roșie de la incubator. Super nice. Bun, următorul ID este 1688 105 069 69, intelect apropo, și O de Gabriel din Only Dead. Să-l vedem pe băiatul ăsta. Și o costumație de tryhard de data aceasta. Deci capul de satană, banditul, pantalonii de fotbal și Adidas și de școlar. Tot așa, este o costumație de tryharder super bună chiar. Chiar foarte, dar foarte bună. Deci n-am ce să spun. E o costumație bună, rău. Deci n-am ce comenta. Și păritoarea Cobra, cred că de level 3 sau de level 4, nu știu. Acum level 3 și cu level 4 se cam aseamnă. Se seamănă destul de bine, așa că da. Deci n-am ce comenta, e o costumație bombă, chiar mie îmi place. Așa că da, este o costumație la care bă, nu îi lipsește absolut nimic. Deci e o costumație bună. Felicitări, Gabriel, e o costumație chiar pe gustul meu. Următor ID 277 așa 05 05 nu 0T, așa 898 43 43. Hai să vedem. Și fără faraonul sau ceva de genul, să vedem costumația. Bun, capul de tigru, pieptul, pantalonii de la McLaren și Adidas și ăștia de sport, nu știu cum se numesc, și P90 cu 2 Rate of Fire. Bun, deci bă, asta e capul ăsta de tigru. E super fain, dar nu prea am întâlnit costumații cu capul ăsta de tigru. Dar bă, pentru costumația asta este una foarte bună. Cu capul ăsta de tigru se combină foarte bine. Și cu pieptul și cu pantalonii. Mai puțin cu Adidas și nu prea îmi plac Adidas și ăștia. Ai putea să folosești Adidas și de școlar sau Adidas și aia albi înalții. Da, acum depinde de gusturile tale. Deci costumația asta cu tigru este una foarte, dar foarte bună. Decât Adidas și trebuie să îi schimb. În rest, e o costumație top. Cu capul ăsta de tigru nu prea întâlnești așa de des costumații. A șaselea ID 2840 2840 9037 9037. 2-2. Să vedem. Și îl avem pe Madarax, nu știu cum se pronunță numele. Să vedem costumația. Mamă, ok. Deci părul de la o costumul ăsta de faraon de pe shop sau ăsta de la ruletă, pieptul de la aceeași costumație, ochelarii, cred că de la Alox, nu de la Alox, nu știu, oricum de la costumație, pantalonii de la costumul ăla de măcelar și papucii de pe shop. Bă, e o costumație bună și asta, chiar o costumație super bună. Ce ai putea să schimbi? Nu prea, decât ochelarii cu o mască, ceva, în rest este o costumație bună. Și cumva costumația asta se potrivește bine și cu păritoarea asta Lightning, nu știu,
furitoare frumoasă, dar bă, dă și niște statistici nasoale, nu știu, damage cu magazine nu-mi place. Bine, damage e important, dar magazine-ul ăla nu-mi place deloc. Consumația asta este bună, decât trebuie să-i schimb ochelarii cu o mască, ceva. În rest, e top, top, rău consumația. Bun, trecem la următorul ID, care este al șaptelea ID, 278, 1, 9 și 4 de 8 chiar, așa, și un 2. Bun, și, what? Am scris eu cumva greșit ID-ul? Sau, nu... În loc de 8 ăsta trebuie un 0, ia să văd. VTBMV. Cred că trebuia decât un 0 sau... Nu știu. În fine, hai să vedem pe băiatul ăsta. VTBMV, nu știu. Eu am crezut că e din veteran, dar... E din alt clan. Bun. Deci, părul de la costumația aia gratis de la Rampage. Frumos. Masca free, tricou de fotbal, pantaloni de fotbal și Adidas și de la același costum, de unde și părul. Și păritoarea lighting. Bă, e o costumație bună chiar. Galbenul ăsta se potrivește bine cu pantalonii. Așa că da, e o costumație bună. Deci, nota la costumația asta, bă, de ce am eu cu notele? Am spus că nu dau note, ok? Deci o consumație bună, decentă chiar, e una basic, decât Adidas și nu prea plac Adidas și ăștia. Poți să pui Adidas și aia de școlar sau nu știu, orice, dar alb să fie. Bun, următorul ID este 5200 80 233. Și îl avem pe Anubis din clanul Marvel. Să-l vedem nițel. Ok, deci avem așa. Părul de la un Gor Royal. Nu știu de unde are masca. Asta este întrebarea. De unde are masca asta? Cine știe să-mi spună în comentarii. Incubator, pantaloni negri și papucii. Cred că de pe shop sunt ăștia. Bun. Bă, e o costumație super bună, deci totul se asortează, pantalonii negri cu incubator și masca asta se potrivește, deci bă, e tot ce trebuie, ok? E tot ce trebuie și papucii se potrivește destul de ok. Deci n-am cuvinte pentru costumația asta, mie îmi place ca, nu știu, ca tricou și pantalonii să se potrivească. Dacă tricou și pantalonii se potrivesc, atunci e cam gata costumația. Asta e pur și simplu părerea mea. Ok? Deci costumația ta este una superbă. Chiar se asortează totul. Deci o costumație bună. Deci trecem la următorul ID. 2, 1 și 3 de 4. 2, 1, 1, 2, 3. 2, 2, 1. Așa, 2, 0, 0. 2, 0, 0. Și, what? Am greșit eu? Bă, dar ce am eu, fratele meu, de scriu eu ID-urile astea, mă? Dau așa și îmi găsește? Nu-mi găsește nimic. Ia, mă. Deci, 2, 1, 444, 221, 200. Ok, nu știu. Deci, avem vreo două ID-uri care nu sunt bune, nu știu. Așa că trecem la ultima ID. Îmi pare rău doar că am greșit ID-urile, dacă e să fii greșit ID-urile când am scris. Așa că îmi pare rău. Oricum, o să verific și pe episodul următor, o să reacționez la și la cele care n-au mers în clipul acesta. Deci ultima ID pe episod de astăzi, 1076 1076, 389 389, 276 276. Ia să vedem și reflex.
Nu știu dacă este... Nu, nu e reflex la adevăratul. Adică Alex M. Chase. Bun. Oh, mamă. Mamă, mamă. Bă, asta e costumație. Bă, da, asta e costumație, tati. Bun, părul... Nu știu de unde are părul. Nu mai știu de la ce bandă are părul ăsta. Masca de la Arctic Blue. Bluza de la... costumele alea care s-a mai dat... recent, acum ceva timp, pantaloni negri și adina și albi. Bă, costumație bună, chiar costumație superbă, deci asta este fix pe gustul meu. Fix pe gustul meu este costumația, îmi place mult, așa că be like, deci reflex, super bună costumația. Da, fraților, cam asta a fost și videoclipul. Îmi pare rău doar că două ID-uri ne-au mers. Ori am scris-o greșit, ori cei care au scris ID-urile au uitat o cifră sau au mai băgat una din greșeală, în fine. Oricum, o să vă fiu dator celor care cred că am greșit ID-urile să le scriu, nu știu, dar asta o să văd off-camera și dacă e să le fi greșit. O să reacționez la acele ID-uri în următorul episod. Și da, deci concluzia la clipul de astăzi este costume ok, chiar mult mai ok față de data trecută. Deci da, bă, fraților, cam asta a fost videoclipul. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul like, să vă abonați dacă n-ați făcut-o și să apăsați pe clopoțel ca să primiți notificări. Eu am fost Alexandru și ne reazim data viitoare. Ciao les! So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't never. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried.